Salutare YouTube, eu sunt Adrian și bine v-am regăsit la un episod din Metin 2 Imperial. De data aceasta, cum am fost și la toate episoadele, sunt cu Bogdan. Salut! După cum vedeți, este ora 12:39 și acum noi vom face tot de pe șaman, că ne-am duce să ne facem de șaman niște dueli. Haide, bă. Ești gata? Eu sunt gata, da. Dacă ești... Și eu. Go! Ma! Bă, vere cum dăm de pe șaman. Uite, așa duel da, decât să ne dăm pe magie, să ne dăm o dată, să ne luăm jumătate de ca. E mai bine cu 2 ca. Nu mai am pe net. Niciun. Eu n-am. Bă, dar-i nașpa că se termină TPM-ul ăsta. Știu. Păi bagă-ți. Mai bă, multă viață. Mam, ceva. Și eu m-am puțin. Gata, dar eu îți trecui de jumate. Da, ești la jumate. Și tu. Bă, dar tu câți KPV ai? A? Tu câți KPV ai? Nu știu. Tu Cât? cât ai? Tu cât ai? Că mă uit acolo. 31. 31, căcat, eu am 28. Fac. Nu, hai că nu contează, că tot e mult. Da, mă, da. E mult, mă. O, că mă bați acum. Cer să zic, mă bați acum. Mă rup. Bă, nu mai mori. Nu că mă bați, mă rupi acum de data asta. Bă, dar tu nu mai mori. Gata. Cât îți mai rămasă? Ce zis? Cât îți mai rămas? Din 31, 15, 14. 14K. Poate 4K. Aia puțin, bă, 14K. 14K. Bogdane, Omorăm. ești gata? Nu stai. Acum am vins la calculator. Că... Ești Stai, gata? mă, că pe vreo între... Așa. Go? Nu. Hai să-mi bagați. Go? Ești gata? Da, tu? 2. Mă rupi. Da, mă, da. Nici Nu nu pe poți bun. să... Vere, nici nu poți să iei vantai. Ba, cu clopotul ăsta. La clopotul ăsta. Fuck you. Brother, fuck you. Nia de aici. Nia de aici. Nia, da. Da, și Bă, merge. mă mori, ești nebun, de data asta chiar mă baz, nu glumesc. Mamă, nu mai am pe mine. Gata. S-a zis. Bă, pe data asta mă baz, câte vieți mai ai? Mai am. Mă baz, frate. Ba, tu mă bați. Ba tu. Ba, tu. Cât mai ai? 10K. Eu mai am 15. 15? Da. Acum cât mai ai? Stai. Tu cât mai ai acum? Cu ce ies? Nu știu cât mai am. Nu mai am pe mine. Niciun. Mă omor. Ba, tu mă omori. Mă omori. Bă, Mă omori. Bă, vrei mă Nu, omori. mă rup. Fac. Fac mă omori. Mor. Deci mor, Păcat, nu pe bune. mor. Eu gata, am murit. Gata. Rămas 9K, aproape 10K. 9K, da mă, 9K, da. Da, mă, 9K, 900. Revanșă? Da, mi s-a terminat și buff, mi s-a Da. terminat. Da, mi s-a terminat buff. Faci, haide, mai vrei? Stai, mă. Hai, go. Go! Te-am nimerit? Nu. Fac eu. Bă, stai, hopa, nu mai mă pune pe jos. Bă, stai că numai pe mine. Așa. Așa, mă, vere, pot să iei avantajul ăsta. Mai bun decât... Pe mă bas cu avantaj. Stai, mă, pe jos. Nu vreau. Dar eu vreau să stai pe jos.
Vrei să vezi că o să, vrei să vezi că o să stai pe jos? Bine, hai, las. Bă, dar nu pot să te bat. Mă bătuși odată, de ce unul scoră? Mă nimeriș. Au, mor, bă, eu mor. Eu mor. Bă, nu. A câte viață mai ai, frate? Nu știu. Îți zic acum, tu câte mai ai? Rămas 12k. Bă! 12k a rămas. Dacă îmi pun un video pe YouTube să te uiți tot de nu vezi că am rămas înainte 9k900 și acum 12k. Haide, go! Să mă fac picior. Stai Ba- să-mi fac cu armă mai bine. Bagă-ți avantajul. Hai. Hai. Bă, avantajul mie mai bun. Cred că nu știu. Stai Hai, un pic. go! Încă puțin mai am. Mai am puțin, stai. Stai, frate, că... Hai că Hai, nu merge. Nu merge ceva. Așa. Stai să-mi bag și-o buful. Bun, cam atât cu acest episod. Ne vedem pe YouTube. La revedere!